Bună regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Bucovina Retrospectiv. În platou se află invitatul permanent al emisiunii, domnul Tiberiu Avram, redactor șef la Monitorul de Suceava. Bun revenit, Tibi! Bine te-am găsit, Vali, pe tine și pe telespectatorii Bucovina TV. În mare, a fost o săptămână bogată în subiecte, în declarații, în Cât de cât, așa. activitate politică. Așa, ca imagine despre ce se întâmplă la noi, în județ, în municipiu, despre campanii. Ce ți-a atras atenția? Mi-am să aminte așa, să facem o introducere ușoară. Trebuia să-mi atrag atenția ceva sau? Mai lucram. Da. Candidații, mesaje. Nu au ieșit mesajele din deocamdată listele nu le cunoaștem în mare. Niște listele nu le cunoaștem. De azi, practic, încep da, să depunerea candidaturilor. Depună candidaturile. Nimic. Candidații în mare să cunosc. Mai Nimic spus cu listele extraordinar. la Consiliul Local, la Consiliul Județene, le vom cunoaște în zilele următoare. Nimic extraordinar din punctul de vedere al prestației candidaților, deci cei cunoscuți deocamdată pe plan local. Este liniște, deci da? Suntem în grafic. Da. Bun, mai întâi dăm voie să-ți urez la mulți ani pentru ziua de sâmbătă, Mulțumesc. 10 aprilie, Mulțumesc sănătate din partea noastră și mult noroc. Mulțumesc tare mult. Primul subiect, Biserica Ortodoxă Română. Sinodul Bisericii a făcut o serie de precizări pentru anul electoral 2016, în ce condiții pot candida preoții. Pentru că există cazuri în țară, dar și la noi în județ. Aceste precizări au făcut, eu știu, oarecum lumină, au rezolvat anumite chestiuni legate de candidatura preoților, candidaturile preoților pentru Consiliul Local, Consiliul Județean sau chiar sunt și situații în care candidează pentru primării. Dacă țin bine minte, cam acelea sunt aceleași condiții ca și acum 4 ani. Pentru că și noi avem la ora actuală consilieri locali preoți, dar care au candidat ca și independență. E absolut firesc, cum spune și Sfântul Sinod, ca preoții, membri ai comunității și, să spunem, stâlpi ai comunității, se implice și în viața socială. Da? Da. Și atunci pot candida ca și independență. Da? Sfântul Sinod a stabilit niște reguli clare, adică în această perioadă în care a campaniei electorale, deci preoții, cum am spus, pot candida ca independenți doar pentru calitatea de consilier local sau consilier județean, cu aprobarea scrisă a ierarhilor. În acest caz, preoții care au obținut și diaconii care au obținut în mod excepțional aprobarea bisericească de a candida pentru a deveni membri în Consiliul Local sau Consiliul Județean, vor fi suspendați de la slujirea liturgică pe întreaga perioada campaniei electorale. Ceea ce mi se pare iar un lucru absolut normal. Ca și candidat, nu e echitabil să spunem să slujești în biserică și implicit să-ți faci campanie. E o situație aproape similară cu cea a jurnaliștilor de televiziune. Da, care mai ales spune Sfântul Sinod că în această perioadă este interzis preoților să folosească în scopuri electorale lăcașurile de cult. Da. La fel, conform hotărârilor Sfântului Sinod și regulamentelor bisericești, preoții vor trebui să aleagă între cariera politică și misiunea clericală sau viața monahală. Da? Adică ei nu pot candida decât ca independenți. Nu pot candida în calitate de membru sau candidat al unui partid politic. Da? Da. În această calitate, dacă aleg această calitate de membru sau candidat din partea unui partid politic, își pierd, încalcă în primul rând, spune Sfântul Sinod, încalcă legământul depus la hirotonie. Da? Da. Deci lucrurile simple. E o precizare care era așteptată, dar care, repet, dacă ții bine minte, sunt aceleași condiții de acum 4 ani. Bun, valabil și pentru, chiar nu știu acest aspect, chiar și pentru cei care candidează din partea unui partid politic? Era aceeași regulă și acum 4 ani? Că nu știu. Da, din câte țin minte așa era, da. Așa acum 4 ani. Da. Deci nu aveai voie să candidezi din partea unui partid politic, ci puteai candida în calitate de reprezentant, de preot, de... Da. Diacon sau așa? Pentru? Doar din calitatea de independent. Independent, da. Da. Bine, acum se discută. Sunt, eu știu, cazuri când au anunțat preoți că s-au suspendat din activitatea clericală,
la parohie sau da, avem genul și, ăsta. Da, avem și în Suceava da. Un caz, cel puțin un caz cunoscut la Fălticeni, părintele Mihailă, care, din câte știm, s-a suspendat sau a fost scos în această perioadă. Da. Scos, nu știu, mă rog. Potrivit. Da. Din rândul da, pentru clericului. Nu s-a comunicat, nu da. Cred eu că era necesară, măcar din partea partidului, poate o precizare. Da, dar sincer nu știu care la ora actuală statutul da. Părintelui, adică bun, e suspendat, care la ora actuală statutul știu, adică da. E suspendat sau mă rog, scos provizoriu, da. temporar sau definitiv, nu știu. Da. Adică nu știu dacă după terminarea campaniei electorale, în cazul în care nu va câștiga funcția de primar, dacă va fi reprimit în rândul clericului. Da, pentru că domnia sa... participă din partea unui partid. Din partea unui partid, este da. Este susținut. Da, și atunci... Și este și președintele organizației municipale Fălticeni a Partidului Național Liberal. Da, din postura de candidat. Da. Astea sunt reglementările Partidului Național Liberal. Dar acum, repet, nu știu dacă... Că nu s-a comunicat, nu s-a comunicat nici din partea bisericii, nici din partea părintele, nu s-a comunicat ce se va întâmpla după terminarea campaniei electorale. Va reveni părintele Mihail în parohie sau va rămâne suspendat în... Da, dar în general e bine ca aceste structuri administrative, deliberativele locale și județene să aibă în componență preoți. Ca, nu știu... Da, eu zic că da. Eu zic că da, pentru că cum zic, preoții sunt până la urmă un fel de sfătuitori. Lăsăm la o parte latura duhovnicească de împărtășire și așa mai departe, dar sunt un fel de sfătuitori care știu poate mult mai bine decât alții problemele comunității. Comunității. Bun, acum în orașe, cum e Suceava, dai seama câți preoți sunt, nu se poate așa ceva. Dar aici vorbim de comune, da. Unde regulile sau de comunitățile rurale, unde de regulă este un preot sau doi. Da. Da? Mi s-ar părea potrivit ca preotul, poate, nu știu, chiar să fie reprezentat de drept în Consiliul Local. Mm-hmm. Da? Mm-hmm. Pentru că el interacționează zi de zi cu oamenii și poate fi o voce a poporului, ca să spunem. Da, mergem mai departe, intrăm în faptul că a avut o săptămână domnul Dragnea destul de grea, dar care nu s-a sfârșit. Adică problema lui nu s-a sfârșit, e vorba de referendum, a fost din nou în instanță, dar am reținut dintr-un titlu o propoziție, o propoziție mai bine spus, a procurorilor. Inculpatul a văzut aleșii ca pe niște obiecte care trebuie scoase din casă și aduse la urne. Așa, bun. Și asta e infracțiune? Nu, dar da. Pe niște obiecte... Nu, și cum s-a... Exprimarea. Da. Adică trebuia să înțelegem că domnule a făcut un lucru rău, a încălcat legea. Da, mie nu acum... Persoane respective nu erau privite ca niște oameni. Niște obiecte că trebuie să mă folosesc. Acum aici e o discuție. Adică, spre exemplu, într-adevăr, cei mai mulți dintre ziariști au scos în față acest aspect. Da, din ce a spus procurorul de ședință, care a cerut pedeapsă cu închisoare, cu executare pentru toți cei 40 ceva de inculpați din dosar. Așa, deci am eu discuție aici. În primul rând, hai să rămânem strict la titlu. Da. Nu știu, deci nu cunosc dosarul. Faptul că i-a scos din casă, dar i-a forțat să meargă? I-a amenințat? Dacă cu nu i-a forțat, viciu, i-a legat. Da. Da. Dacă vine și spune, hai bă la vot, hai nu știu ce, asta e, până la urmă, votul, l-am văzut pe domnul Dragnea, foarte corect, spunând, domnule, mai degrabă poți să-i acuzi pe cei care au îndemnat oamenii să stea acasă, să nu meargă la vot. Da. Da? Odată. Apoi, repet, nu zice nicăieri, poate zice și nu știm noi, că i-a forțat, da, i-a dus cu forța la vot. Bun, spuneam că acest titlu, această idee a fost scoasă în față de cei mai mulți dintre ziariști. Am citit mai multe materiale legate de acest terminal procesului și n-am văzut, nu știu dacă lipsește din dosar, din expunerea procurorului, din acuze, sau poate doar din relatările jurnaliștilor, lipsesc acele acuzații grave care au atunci. Dar eu aia mă așteptam să văd scoase în față. Mm-hmm. Votanții scoși din mormânt, da. Deci morții care au votat ce i se reproșa lui Liviu Dragnea, semnăturile false,
Da, iarăși. Da? Să citeam un articol în care se spunea că instanța precedentă, instanța anterioară care a dat un an cu suspendare, să nu mai da. Cu suspendare, domnului Dragnea, a reținut faptul că corespunde numărul de semnături cu numărul de buletine. Da. Știi? Bun, iar procurorii spuneau, domnule, dar semnături false. Bun, hai să dovedim că sunt false. Poate au dovedit, poate nu au dovedit, dar eu asta mă așteptam, repet, să scoată în față. Da? Da. Semnăturile false care erau invocate și morții aia care au fost scoși din morminte, ghilimele de rigoare, și aduși să voteze. Da? Da. Când colo, că au fost tratați oamenii ca niște obiecte și aduși să voteze. Da? I-a dus cu forța, i-a legat, i-a sau dus măcar, cu arcanul. Sau i-a plătit? Să vină. Sau cel puțin. S-a plătit. Bun. Există suspiciunea că a plătit. Să demonstreze că a plătit. Da. Deci simpla acuzația asta. Bun, poate asta e o figură de stil așa, de culoare băgată de procuror. Dar poate, repet, poate există celelalte acuzații de care vorbeam și nu au fost scoase în față de jurnaliști. Deși, repet, la câte articole am citit pe tema asta, n-am văzut nicăieri. Și bănuiesc că cineva ar fi sesizat totuși. Bă, hai că ăsta e un aspect important. Da, și cu acest prilej să subliniem și altceva. Am senzația că nu știu dacă există vreun lider politic care să nu aibă probleme cu justiția. Un dosar agățat pe aici, pe acolo, nu știu, președintele Iohannis are chestia, o să discutăm mai acolo. Dar lasă-l pe Iohannis, că discutăm acolo. Da. Păi acum, Ale, știi cum îi discutam zilele trecute cu cineva? Care e cea mai grea meserie la ora actuală din România? Cea de primar. Da? Clar. Și apoi politician. Da. Și aici mergem la prezumția de nevinovăție. Cum, da. Da? Chiar în cazul ăsta în care ești bine intenționat, poți fi agățat cu ceva. Da. Dacă știi, face cineva o vorba aia, sesizare? Da, semnesc ca primarul. Semnesc ca primarul, adică de bună intenție, dar vezi că au semnat toți cei de la birourile de sub tine, juridic, ce mai îi așa. Secretar, tu semnezi, ăia care aveau prin lege atribuțiile de a verifica legalitatea, hotărârilor, actelor respective, tu ca primarul spui parafa. Da? Dar hotărârile de Consiliul Local și deciziile importante trec și mai sunt analizate și de prefectură, da? Da. Serviciile de specialitate. Zic, e foarte comprimar, fără exagerare, sute, poate mii de hotărâri pe lună semnează. Și chiar dacă, repet, mergem pe ideea de bună credință, nu se poate să nu există un act care să nu fie în neregulă. Da, sau nu neapărat poate fi în regulă, dar să nu fie interpretabil. Da. Am avut cazul, dacă ții minte... Deci cumva ești pe mâna funcționarilor. Mâna funcționarilor sau chiar pe mâna unui procuror care interpretează într-un fel sau altul. Am avut cazuri, spre exemplu, dacă ții minte, de consilieri care au fost anchetați de ce au votat așa. Da. Acum câțiva ani. Da. Ceea ce mi se pare aberant. Da. Da. Ei au votat așa, că așa au crezut de cuvință. Nu faptul că au încălcat legea sau ceva, dar de ce au votat pentru aia? Care a fost interesul lor? Da. Dom'le, așa, erau hotărâri de Consiliul Local. Legea îmi spune, votez împotrivă, pentru sau mă abțin. Sau mă abțin. Da? Există la orice hotărâre, proiect de hotărâre de Consiliul Local, există un aviz de legalitate făcut de secretar. Exact, expunere de motive cu avizul de legalitate. Da, eu în momentul ca și consilier local care n-am studii de specialitate, oricât de bine pregătit profesional în domeniul meu de activitate aș fi, dar n-am pregătirea juridică, spun. În plus, discut în comisie și măcar îmi dau seama. Bun, sunt cei din comisie care spun și recomandă. Și atunci vin cu un proiect de hotărâre, da? În momentul în care eu, ca și consilier local, pot să am 4 clase, pot să am doctorat, da? Dar nu sunt pregătit în domeniul juridic, eu votez, îs de acord sau nu îs de acord cu asta. Da? Da, pentru că e vorba de oportunitate. Da, nu mai impun problema dacă e legal sau ilegal. Da. Da? Și atunci nu poate să vină niciun procuror din lumea asta să mă ancheteze pe mine, consilier local, repet, indiferent de studii de pregătire, de ce am votat pentru. Da. Pentru că se presupune că actul respectiv a ajuns în Consiliul Local, actul respectiv care a ajuns în Consiliul Local, îndeplinește toate... Să fie chestionat cel care și-a dat semnătura. Să fie chestionat cei care au permis să ajungă respectiva hârtie, respectivul proiect în Consiliul Local. Da. Da? Aia trebuie chestionat, nu în Consiliul Local că a votat. De-aia spun, la câte zeci, sute, mii de acte fără exagerare au unii primari, e o meserie extrem de riscantă. Repet, vreau să iau apărarea. Bun, cea mai riscantă. Lor sau liderilor politici, da? Ia uite, merge mai departe în același lucru. Deci orice se interpretează.
ne-am mai vorbit domnul Dragnea la vremea respectivă. Da. Cu, atunci erau alte chestii, cu probe prezentate, da, cu morți care au votat, da, cu nu știu ce, știi? Ei. Acum, ori probele astea au căzut, da, ori, repet, n-au fost scoase în evidență de presă. Și dar acum faptul se face că, literatură. Da, faptul că îndemni oamenii să, ia, să iasă la vot, îi spumei, da, din casă. Pentru ce e campania, nu? Da. De ce este o anumită perioadă pentru campanie? Da, hai, dovedește-mi atunci electoral că le-am dat, i-am plătit sau le-am dat diferite foloase materiale să merg la vot, da? Da. Dovedește-mi că i-am adus cu forța, i-am șantajat, am făcut, da, presiunea asupra lor, da? Da. Și iarăși, atunci, da, e o infracțiune. Dar așa, da, că am mers și... Da, mi-am să aminte de un film din mileniul trecut, un film românesc. Da, Angela merge mai departe, parcă, da? Și se sizează, da, de pe vremea noastră, că, da, Olguța Vasilescu nu renunță, merge mai departe, vrea să candideze la primăria Craiova. Bineînțeles, tocmai... Da, e proaspăt... subiectul care l-am discutat și, da, săptămâna trecută, da, și care, uite, da, într-un fel am atins și la subiectul precedent. Da. Eu nu zic că Olguța Vasilescu e ușa de biserică, nu da, cunosc, nu, da, o cunosc, nu cunosc activitatea dumneei, dar acuzațiile care sunt aduse, am zis, nu s-au făcut dovezi, cel puțin în spațiu public, că ar fi făcut, da, presiuni, că ar fi, da, șantajat, dar faptul, da, că ar fi cerut... Da. Nu poți să aduni bani într-o campanie electorală sau pentru fundații decât să mergi să ceri. Da? Altfel n-ai. Altfel n-ai cum să aduni. Să aduci. Da, iar, dacă șantajezi, dacă faci presiuni, da, e alt aspect. Da. E aspectul penal. Sau dacă mergi a avut de câștigat cel care a donat bani ulterior. Da, da, sau dacă cel care a donat, da, bani a urmărit un... A donat pentru a, urmărind un câștig ulterior, da, poți interpreta. E posibil să fie și aici, da? Deocamdată nu au fost făcute publice aceste eventuale legături, da? Da. Dar în momentul de față știm că Olguța Vasilescu este acuzată că a mers, a cerut bani, da? Da. Nu este nicio... Nu s-a spus că prin șantaj, prin amenințări. Situații hilare. Da, numai și în scopul campaniei electorale, păi da, da, ai politici, nu-i făcea campanie electorală, da, știi? Reinventăm noi. Da. Da. Luăm prima pauză de publicitate, doamnelor și domnilor. Revenim imediat.